Neața, bună dimineața! Viața e plină de exemple care vin să-ți spună că poți să faci tot ce-ți propui. Condiția este să vrei. Să vrei atât de mult încât nimic altceva să nu conteze. Am un astfel de exemplu demn de nota 10. Mergem să o cunoaștem pe Alina Nedeluș, o tânără pe care, dacă o vezi, ai tendința să o protejezi, să o ajuți. Dar dacă ajunge să-ți vorbească despre producerea roșiilor, îți dă clasă și sigur îți ridici pălăria în fața ei. Are o seră de 8000 de metri pătrați în care cultivă doar roșii sherry bio. Despre această afacere vorbim imediat. Neața, bună dimineața! Suntem la Căpușul Mic, vă fac cunoștință cu Alina Nedeluș, o mână de fată care are o afacere fantastică. Este prima seră de o asemenea amploare pe care o vizitez. 8000 de metri pătrați, 3 varietăți de roșii sherry clasice, cocktail și prunișoare. Înainte de a vorbi despre fiecare soi de roșii, zic să aflăm care a fost parcursul Alinei, de unde i-a venit ideea de a investi într-o monocultură, de unde s-a inspirat și ce decizie a luat pentru a ajunge unde este astăzi cu acest business. Acum vă rog să luați în calcul că Alina a terminat la Cluj Institutul pentru Științe Economice, un fel de ASE, și IFRG-ul, Institutul Franco-Român de Gestiune a Afacerilor, specializat tot pe parte de științe economice, la care s-a adăugat un master în științe horticole la Facultatea de Horticultură de la USAMV Cluj, ca o nevoie de cunoaștere în afacerea cu roșii, desigur. După ce a lucrat în bancă, în imobiliare, a virat spre horticultură. De aici vreau să ne povestești tu ce anume a produs acest declic, această schimbare în viața ta. Practic a fost oportunitatea și posibilitatea fondurilor europene și în acel moment, acum 5 ani de zile, era o lipsă de produse românești acreditate bio. De aici a fost dorința mea, oportunitatea, repet încă o dată, că m-a ajutat foarte mult suportul fondului europene și am zis, why not? Cât de greu poate să fie? Bine, da, să lucrezi în producție, fără să ai cunoștințe horticole, fără să ai habar, într-adevăr, m-am avut... pleci de la bancă, un job liniștit, la birou, fără stres prea mult, bănuiesc, nu? Să vii aici și să duci în cârcă asemenea afacere, mi se pare fantastic. Așa este, dar la momentul acela nu mi-am pus aceste întrebări. Am zis cât de greu poate să fie să crești niște roșii, ținând cont de faptul că toată lumea a avut părinți la țară sau bunici la țară și în copilărie nu mi s-a părut extraordinar de dificilă partea de a crește legumele, nici nu m-a interesat, dar nu mi se părea rocket science, ceva de genul. Okay. Nu mi-am pus aceste întrebări, am zis că este doar o oportunitate și ar trebui să profit de ea atâta vreme cât îndeplinesc condițiile și obțin un punctaj foarte bun pe partea de fonduri europene. Vedeți voi, nu toți au înțeles că fondurile europene sunt o oportunitate, ba unii chiar au trebuit convinși. Li s-a bătut și la ușă, doar să ia banii și tot nu au făcut nimic. Diferența între succes și letargie o face întotdeauna determinarea, ambiția, informația. Cât de greu o fi să crești roșii? Hai să vedem, pentru că realitatea este oglinda în care se văd cel mai bine cunoștințele și aptitudinile de antreprenor. După ce am început și am observat minusurile pe care le am, lipsa de experiență, lipsa de oameni, am început să-mi adresez aceste întrebări și, drept urmare, m-am dus să mă specializez și la facultate, și în Olanda, și în Danemarca, la una dintre cele mai mari sere de roșii bio și încet, încet am acumulat și cunoștințe, am reușit să fac și o echipă frumoasă și plină de oameni devotați și dedicați, care împreună ne ajută să venim în fața dumneavoastră cu roșii gustoase. De ce ai ales roșiile sherry și nu, eu știu, alte legume? De-a lungul anilor, celor 5 ani de care produc, inițial am zis că roșie. De ce roșie? Pentru că este cea mai consumată la nivel mondial. Și în cultura românilor roșia este foarte consumată, este foarte iubită, indiferent de anotimp și de sezon, roșie există pe piață. Asta a fost punctul principal. De unde ți-ai luat informația? De unde ți-ai luat inspirația? Am căutat, am cercetat să văd ce ar merge ca și legumă. Asta, într-adevăr, am căutat. Și de ce roșii sherry? De lungul celor 5 ani nu am avut doar roșii sherry, am avut și roșii amare, dar în fiecare an am pus anumite roșii pentru test, pentru că din punctul meu de vedere, și atunci ca și acum, o roșie bio înseamnă în primul rând gust.
Și am căutat roșia cu gust. În 5 ani de zile am reușit să identific câteva varietăți pe care le am și acum în seră, care într-adevăr zic eu că fac diferența la gust, și în continuare ne continuăm partea de teste pentru a descoperi gusturi mai noi, mai aromate și, de ce nu, roșii un pic diferite. Da, roșiile astea sherry sunt cele clasice. Da, ce vedem noi această aici. varietate de roșii se numește Cherami și este o varietate de roșie cherry clasică. Brixul este foarte ridicat, brixul înseamnă dulceața și o astfel de roșie, în momentul în care este super coaptă, are un gust exact de bomboană, este foarte, foarte dulce. Pe lângă aroma a unei roșii autentice, la sfârșit, practic, te inundă gustul de dulce și îți creează un fel de dependență. Aici nu este vorba de o afacere de familie. Alina trage singură la căruță, cum se spune, dar a învățat temeinic despre fiecare aspect al afacerii ei. Ține cu mână forte atât echipa de angajați, cât și aspectele tehnice ale serei. Ai 8.000 de metri pătrați de seră. Hai să vorbim puțin despre dotări, despre ce a însemnat construcția acestei sere imense. Valoarea proiectului a fost de peste 1 milion de euro. Valoarea proiectului a fost de 1.200.000 de euro. Totul s-a licitat. Construcția serei a fost câștigată la licitație de o firmă din Olanda, pentru că la momentul respectiv în România nu erau firme specializate. În cât timp a fost ridicată? În cât timp au ridicat-o olandezii, ca să avem efectiv, și noi habar? O astfel de seră se poate ridica undeva între 2 și 4 luni, doar că începuturile au fost un pic mai greoaie. Am lucrat cu avans pe bază de fonduri europene și am așteptat cumva banii de la ei și a durat un pic mai mult, dar cam în 2 luni se poate ridica scheletul serei. Da. Despre partea de detor este un pic mai diferit, pentru că în funcție de sistemul de încălzire pe care îl dorești, sistemele de ecranare pe care le dorești, poate să ajungă până la jumătate de an sau un an, în funcție de cât de mare și complex este. Voi ce ați ales? Am mers pe dotări destul de standard, pentru că trebuia să ne încadrăm în bugetul respectiv. Pe partea de sistem de încălzire am ales un sistem de încălzire cu 3 nivele de încălzire, și anume primul nivel de jos este acesta care ne ajută, practic țevile de jos de încălzire au un dublu rol de încălzire și de șine pentru cărucioarele pe care le avem. Cu ajutorul cărucioarelor noi recoltăm și coborâm roșiile. Da, hai să spunem și ce înălțime are această seră, 6 metri, spuneai tu? Sera are 6 metri până la coamă. Da, și roșiile la momentul acesta, să apreciem roșiile, așa, 3 la metri? momentul de față au cam 3 metri, da. Cam 3 metri. Le lăsați până la tavan, până la 6 metri? Nu. Sau nu e de dorit? Nu este de dorit, pentru că știm cu toții, căldura se află tot timpul în sus și atunci roșia poate să devină foarte stresată la condițiile climatice, respectiv la căldură, și încercăm să le coborâm cu ajutorul cărucioarelor și cu ajutorul acestor suporți. În momentul în care coborâm tomatele, încercăm să nu atingă solul sau folia de mulcire pentru a preveni apariția bolilor. Da, spuneai că sunt 3 sisteme de încălzire și te-am întrerupt să continuăm cu ideea asta, că e importantă. Deci, primul v-am zis mai devreme, al doilea este acest nivel la mijlocul serei și în momentul în care plantăm ne ajută foarte mult, pentru că dimineața plantele sunt mici și au nevoie de un boost de căldură, de energie. Acest tip median de încălzire ne ajută foarte mult, mai ales în faza de răsaduri sau când roșiile sunt până într-un metru. Și ultima parte a sistemului de încălzire este sus acolo, este sistemul de degivrare. Ne ajută mai ales iarna, în momentul în care este frig și îngheț, în așa fel încât să nu înghețe geamurile, să se spargă și să prevenim astfel de accidente. Bun, deci prin țevile astea trece apă caldă. Apă caldă, apă caldă pe care voi cum o încălziți? Sistemul și de unde o preluați? Da, sistemul de încălzire a serei, pe lângă cele 3 tipuri de țevi, este compus dintr-o centrală, dintr-un buffer, adică rezerva de apă caldă a serei. Bufferul are o capacitate de 300 de metri cub și centrala are o capacitate de 1 kW, dacă țin minte bine. Toate acestea mă ajută, mai ales în acele nopți de iarnă friguroase, să păstrez o temperatură optimă în seră, în așa fel încât să pot planta iarna. Vă dau un exemplu concret. Anul acesta am plantat spre sfârșitul lunii ianuarie și am reușit să ies cu producția pe piață în aprilie, dar pentru a reuși în aprilie a trebuit ca în iarnă să am 16 grade noaptea. În condițiile în care afară sunt minus 16 grade, este un delta T de 32 de grade. Dacă nu aș avea bufferul, rezerva de apă caldă a serei, aș face căldură, dar nu la nivelul acesta. Și atunci aș încetini foarte mult dezvoltarea plantei.
Da. Cu ce costuri, Alina, încălziți sera asta? Încălzirea... Cam la ce valoare se ridică factura voastră? În momentul de față încă puși nu sunt gaze. Cu ce am reușit să încălzim până acum a fost fie tocătură, fie peleți de floarea soarelui, fie peleți de lemn. Aveți o centrală pe peleți? Avem o centrală pe peleți, avem o centrală de biomasă. Într-adevăr, unul dintre cele mai ridicate costuri în ceea ce privește funcționarea unei sere este partea de încălzire, mai ales în ultimul an unde a explodat prețul. Și ai făcut o analiză să vezi care este cea mai convenabilă formă de încălzire și a ieșit centrala asta pe peleți? Aveți în zonă este singura formă de încălzire pe care eu o pot avea, pentru că gazul nu ajunge până aici, se oprește la comuna înlăturată. Și în ceea ce privește varietatea de combustibil, pereți de floarea soarelui sau de lemn sau tocătură, cam toate trei au plusuri și minusuri la preț, la intensitatea căldurii, dar... Centrala asta a intrat în costul ăsta de 1,2 milioane euro? Da. A intrat și el pe proiect, nu? Da. În decursul timpului, centrala inițială nu a fost proiectată pentru ierni de minus 15 grade și am reușit să o schimb acum 2 ani printr-un nou credit și am o centrală mult mai performantă de la Hertz, unde într-adevăr se simte diferența și la nivel de climat în seră și la nivel de curățare. Am mâncat din roșiile sherry ale Alinei, sunt excepționale. Chiar dacă nu aș vrea să o laud, tot ar trebui să admit că sunt foarte bune. A ales fix gustul pe care cred că toți îl căutăm și nu doar atât. Fiecare roșioară este o concentrație de gust. Atul acesta este dat de faptul că Alina este atentă și la combaterea dăunătorilor. Excelent, îmi dau seama că ești tobă de carte, de informație, te-ai informat în toate aceste privințe și că e vorba de instalații și de fertilizări și ajungem și în zona asta pentru că e vorba de o fermă organică. Cum stăpânești bolile, dăunătorii? Ce soluții ai adoptat în privința asta? Îți mulțumesc foarte mult pentru cuvintele frumoase. Cred că toată lumea care are o seră face asta, nu doar eu. Seră sau solar, în momentul în care doresc să ai continuitate și calitate, trebuie să ai astfel de informații. Pe partea de combatere, încercăm să nu stropim cu nimic cât se poate, chiar dacă soluțiile la care câteodată apelăm sunt acreditate bio, noi mergem pe partea de prădători. Prădătorii sunt insecte care mănâncă insectele dăunătoare, cum ar fi Macrolophus, cum ar fi Encarsia, Enermix, Afidentul, Afiparul și au mai multe întrebuințări. Macrolophusul este atât pentru tuta absoluta cât și pentru musculița albă. Enermixul este doar pentru musculița albă, dar una este pentru ouăle depuse, alta pentru adulții, Afidentul și Afiparul pentru afide și încercăm la primele semne să fim foarte atenți prin partea de capcane de monitorizare. Capcanele de monitorizare sunt aceste benzi galbene. Dacă optezi pentru un plan de control cu prădători față de a stropi, prădătorii îți dau un rezultat pe termen lung. Nu dispar imediat, adică, nu știu, ai găsit un cup de afide, de păduchi ai plantelor și în momentul în care ai lăsat, prădătorii nu ți-au dispărut mâine, dar dispar într-o lună și nu se mai întorc. I-ai pierdut. Pe când cu o altă populație. Exact, pe când cu un tratament poate că îți dispară astăzi, mâine și în 3 săptămâni, dacă sunt condiții prielnice, reapar. Cu lansarea prădătorilor nu mai există acest pericol, pentru că ei, fiind aici și creându-și, înmulțindu-și populația, îți acordă o protecție tot anul. Excelent, excelent. Și pentru că tot am ajuns aici, să spunem că astea sunt roșiile cocktail. Cocktail, da. Da? Cele pe care le vedem în supermarket. Apropo de valorificare, ați reușit, bine, mersi, și aveți aici toate aturile ca să reușiți să intrați în supermarket, da? În momentul de față livrăm către 3 lanțuri de supermarkete la nivel național. Principalul partener este Carrefour. Împreună cu Carrefour am dezvoltat și un proiect foarte frumos care ține foarte mult de proiectul lor Creștem România Bio. Practic eu am fost primul furnizor care a avut etichetă comună la raft cu Carrefour fix atunci când au lansat proiectul Creștem România Bio, Adică se laudă și cu tine. Vezi? Ne laudăm reciproc și ne susținem reciproc. Este un partener deosebit și oamenii pe care
care i-am întâlnit și cu care am interacționat sunt deschiși la minte și sunt acolo pentru producător. Uite, n-am vorbit despre producție și aș vrea să ne spui roșiile sherry, cele clasice, cam la ce producție ajung? Cât reușiți voi să recoltați într-un an? Toată producția pe seră, pentru că majoritatea sunt roșii micuțe, a fost, de exemplu, anul trecut 100 de tone. 100 de tone. Este suficient pentru lanțurile astea de supermarket? Adică e o cantitate rezonabilă ca să livrați la nivelul unui lanț de supermarket? Este o cantitate rezonabilă, pentru că mai există și alți producători bio, din fericire. În același timp, piața în continuare are foarte multe roșii aduse din import. Crezi că ar mai fi loc de alți producători bio de asemenea învergură în țară? Dacă s-ar da o lege sau dacă ar exista anumite condiții care să protejeze producătorul local, producția națională, exact cum există și în alte țări anumite pârghii, cu siguranță. Deci producătorii actuali în România, mă refer la toți cei care au sere de roșii, indiferent că vorbim de bio sau non-bio, au loc pe piață suficient și mai este loc de încă câțiva, atâta vreme cât se stimulează consumul internă național. Da. Adică, cu alte cuvinte, te simți cumva concurată de producția adusă din alte țări? Da, este un fel de concurență neloială, ca să zic așa, dintr-un singur punct de vedere. Roșiile care vin din Turcia, Spania, Grecia, niciodată nu vor fi la același nivel de preț cu roșiile din România, pentru că ei nu au costurile de încălzire pe care noi le avem. Da, corect. Și mai vorbim și de o cantitate foarte mare de pesticide când vorbim de roșiile turcești. Hai să spunem chestia asta, deci atenție ce cumpărați. Da, și în legătură cu acest aspect, să știți că, contrar tuturor credințelor noastre, cele mai sănătoase roșii se găsesc în supermarketuri, nu în piețe. Pentru că supermarketurile au controale permanente, atât efectuate de controlul lor intern sau auditul extern cu care sunt în contact, cât și de autoritățile locale. Pe când în piețe acest control lipsește cu desăvârșire. Și știu că, adică și eu, înainte să intru în acest domeniu, aveam impresia că dacă mă duc în piață, acolo e mult mai sănătos decât de la o bătrânică care crește roșiile cum creșteau bunicii tăi acasă. Da, nu se mai întâmplă chestia asta, pentru că la mijloc sunt foarte mulți intermediari și pentru toată lumea este o afacere, toată lumea vrea să ajungă la profit și atunci interesul este să scoată pe piață ce o fi numai să vândă. Și la nivelul acesta, adică orice producător de roșie din România, mă refer la ei pentru că pe ei cunosc cel mai bine, în momentul în care au reușit să ajungă într-un lanț de magazine la nivel național pe retail, nu își riscă nimeni locul acolo să încerce să dea cu pesticide doar de dragul vânzării. Exact. În România, pragul minim admis pentru pesticide este cel mai ridicat față de celelalte state, adică și nu înțeleg de ce. Și în același timp este cumva o contradicție, adică avem un prag admis ridicat de pesticide în comparație cu alte țări și în același timp avem una dintre cele mai stricte legislații pe partea de bio. Când zic stricte, nu mă refer la utilizarea pesticidelor, mă refer, de exemplu, la condiții. În alte țări este permisă utilizarea dioxidului de carbon în seră. Dioxidul de carbon, practic, este un gaz care îl găsești peste tot în natură, dar în același timp pe care îl poți și utiliza, cumpăra. Și care este rolul lui? Poate să-ți crească producția undeva la 10-20%. Și cum e folosit? Sunt niște anumite fortune pe care poți să eliberezi acel gaz dimineața sau după masa, depinde în funcție de strategia de creștere a plantelor. Dar în România este interzis și atunci eu, producător român, în comparație cu X producător dintr-o țară a Uniunii Europene, unde este admisă această utilizare a dioxidului de carbon, nu sunt dezavantajată. Ba da, te defavorizează, clar. Da. Uite, ai în spate roșiile prunișoare. Da. Spune-ne ce producții dau și, nu știu, ce alte caracteristici acest tip de roșie prunișoară este un mini San Marzano. Este foarte, foarte cărnoasă și în momentul în care ajunge la maturitate și este coaptă, este aproape, ajunge la același nivel de dulce ca și cele de tip cherry. Mergem aici pe partea de cizelare undeva la 12 fructe pe ciorchin. Sunt un pic mai slabe în ceea ce privește producția, pentru că la sherry mergem între 16 și 18 fructe pe ciorchin, pe când aici la 12. Dar gustul este inconfundabil și în același timp structura este diferită. Din acest motiv am ales să avem mai multe varietăți de
roșii în seră, pentru că sunt consumatori și persoane care le place mai suculent, mai puțin suculent, mai acide, mai dulci, Cum mai le mari. recoltați? Tăiați ciorchinele și îl livrați așa în caserole? Ce variantă ați adoptat? De-a lungul anilor am încercat mai multe varietăți de a recolta tomatele. În momentul de față am ajuns la varianta recoltării bob cu bob, în așa fel încât să nu avem pierderi, pentru că fiind în bio, nu putem să avem un control 100% asupra hranei și asupra tuturor elementelor de care au nevoie plantele. Cultivăm în sol și în sol este dificil să monitorizezi absolut tot și atunci luăm bob cu bob. De ce? Și vă dau un exemplu. În momentul în care tot ciorchinul este copt, uniform în așa fel încât să fie livrat, primele două fructe sunt supracoapte și se crapă. Dacă îl recoltez când cele două de sus nu sunt crăpate, sunt ultimele două verzi și atunci trebuie să le tai pentru a nu avea refuz. Și pentru a diminua aceste pierderi, am încercat partea cu bob cu bob. E o muncă un pic mai dificilă, Dar la recoltare se recoltează așa cu codiță sau fără codiță? Cu codiță. Cu codiță. E important pentru că mai păstrează un pic din prospețime, nu? Exact, da. Numai că nu tot timpul se păstrează, se recoltează cu codiță, dar la manipulare mai cad, da. E normal. Ce faceți la nivel de hrană pentru aceste plante? Hai să vorbim și despre îngrășămintele pe care voi le dați și dacă a fost nevoie de ameliorarea solului ca să vă ajute. În fiecare an, pe partea de îngrășăminte, în ceea ce privește solul, avem timp dedicat exclusiv lui. În fiecare an solul este ameliorat cu peleți de pui sterilizați și acreditați bio, deci îngrășământ de pui. Dar pe lângă partea acesta trecem și cu motocultorul pentru a aera solul. Este foarte importantă partea de aerare și în același timp efectuăm rotația culturilor. În ultimii ani am optat pentru spanac pentru că nu necesită o temperatură foarte mare și iar spanacul nu recoltăm, rămâne în sol ca și îngrășământ verde. În noiembrie desfințăm toată cultura. Deci voi aveți o singură un singur stagiu. Un singur ciclu de producție. producție. Da. În noiembrie desfițăm cultura, semănăm spanacul, până crește spanacul începem cu lucrările de curățare ale serei de sus până jos, anexă și tot. Cam într-o lună spanacul iese și atunci intrăm cu motocultorul, înglobăm spanacul în sol împreună cu îngrășământul acela de pui sterilizați. Deci nu-l recoltați, nu-l valorificați? Nu. Principala noastră cultură, adică singura noastră cultură este partea de roșii. Am încercat să fim specializați doar pe o singură parte. Deci monocultură. Monocultură. Și ce facem în plus? Rămâne să ajutăm solul pentru a avea un sol sănătos și bine hrănit, să ne dea roșii gustoase. Și acum spanacul ce rol are în sol? Aduce aport de azot, de ceva? Da. Ce ne spui despre business-ul ăsta? Ai avut un curaj fantastic, deci toată admirația mea, o să te laud peste tot pe unde o să merg, o să am grijă de treaba asta. Mi se pare o afacere care chiar merită multiplicată. Nu știu ce să zic, aș vrea să spui tu tinerilor care își caută un drum în viață, ceva din toată experiența pe care ai acumulat-o. Spune-mi dacă este un domeniu de viitor, dacă merită să investești ca tânăr într-un astfel de domeniu. Ce am învățat în acest timp de când mă ocup de seră, în cei 5 ani, este că nu se poate să nu se poată. Dacă ești perseverent. Dacă ești perseverent și dacă îți dedici timpul alocat. Adică acum, după 5 ani de zile, sera funcționează într-un ritm al ei și este mult mai facil față de început. Dar începuturile au fost pline de provocări. Nu aveam contracte cu retailerii. Trebuia să mă duc să vând la depozite. Trebuia să, iau legătura cu toți micii comercianți în condițiile în care producția de aici este destul de mare. Perseverență și să nu renunți. Adică, indiferent cât de greu îți este, trebuie să te gândești de ce ai început. Când îți vine să pleci, de ce am început? Și da, partea cu tot domeniul acesta alimentar este clar de viitor. Adică dacă ne uităm inclusiv la politicile Europei, Europa în 5 ani de zile sau în 10 ani de zile, nu mai rețin minte datele, vrea să crească sau să dubleze tot ce înseamnă culturi bio. România are o șansă unică. Înainte de Revoluție, știu că îmi spuneau bunicii mei și din tot ce am citit, era una dintre cele mai mari țări agricole. Putem să redevenim așa pentru că avem un sol care ne ajută, avem un sol foarte fertil care este exportat în alte țări. Ai avut momente în care ai zis că renunți
Ai vrut să renunți? Am avut momente în care am stat și m-am gândit dacă merită să mai continui și atunci când mi-am adresat astfel de întrebări, am zis atunci de ce am început? Dacă acum vreau să renunț, de ce am început? Bine. Cum se vede România de aici, din seara ta, prin ochii tăi, după toată experiența acumulată? Se vede o țară în formare în ceea ce privește gustul consumatorului, se vede o țară plină de energie, în care oamenii sunt dornici să cunoască de unde vine hrana, ce conține hrana, ceea ce este un lucru îmbucurător și în același timp începe să se vadă o țară educată în ceea ce privește felul cum mâncăm și cât mâncăm. Super, excelent ai spus-o. Spunem dacă ar fi să iei de la capăt, ai merge tot pe roșii sherry sau ai alege altă cultură? Dacă ar fi să o iau de la capăt, aș alege din star roșii sherry. Da? Da. Ok. Ar mai fi și alte culturi care s-ar valorifica bine, ar fi primite foarte bine în piață? Da, consider că cultura de căpșuni. Am o prietenă și absolventă USAMV, Maria Codrea, care face niște căpșuni extraordinare, ți se topesc în gură și la fel, tot pe partea de fonduri europene, are un proiect foarte frumos în satul mare. Excelent, dăm voie să te felicit, te și îmbrățișa, te pup și spor la treabă. Mulțumesc. Vă mulțumesc recolte pentru vizită. bogate și vânzări bune. Doamne ajută, Ești așa un să fie. model extraordinar, de demn de urmat. Bravo! Mulțumesc! Oameni buni, Alina, cu afacerea ei, demonstrează oricărui tânăr, oricărei femei că se poate. Dacă iei totul pe îndelete, dacă te informezi, cauți soluții și faci fix ce trebuie, piața e a ta. România are nevoie de producție pe toate domeniile și e loc pentru toată lumea. Competiția există, dar este folositoare, ne ajută să evoluăm, să fim din ce în ce mai buni. Oamenii curajoși, demni și care își cunosc direcția sunt prea puțini, în opinia mea. Dar și asta se cultivă cu inspirație și motivație oferită de astfel de exemple. Cei care au grijă să-și selecteze informația, să se alimenteze corect cu povești care să le dea curaj, pot face tot ce își propun. O rugăminte am pentru tineri. Nu mai umblați cu capul plecat, priviți înainte, fiți curajoși. Fiți curioși, întrebați, experimentați, ca să puteți lua cele mai bune decizii. La voi este direcția, nu trebuie să vă dea nimeni. Pe curând! Cu bine!